foarte vastă. Și în primul rând aici, dacă ne referim la patologia degenerativă, la artroză care apare după o vârstă și pe care o are toată lumea. Ce important pentru medicii de familie ar fi să recunoască, și de asta avem un mare efort și facem un mare efort cu medicii de familie să educăm, în legătură cu identificarea tipului de boală reumatică în fața cărora sunt. Pentru că un anume fel trebuie tratat o spondilită sau poliartrită, care trebuie să ajungă cât mai repede la medicul specialist, trebuie să beneficieze cât mai repede de terapiile pe care le avem, pentru că, așa cum ați auzit, există lucruri irreversibile. Pe de altă parte, o artroză, o patologie a vârstnicului, o durere de umăr sau o gonartroză pot fi tratate foarte bine și de medicul de familie, pot fi tratate foarte bine și de medici de recuperare, care sunt mult mai mulți, sunt de vreo 5 ori mai mulți decât noi. Prin urmare, ar fi foarte bine ca, mă rog, să se recunoască această patologie și la nivel de medici de familie să știe deja nu doar în ce parte să îndrume, dar și cât de repede să îndrume. Pentru că sunt boli în care îndrumarea rapidă este extrem de importantă.